Astăzi ne jucăm agar cu iubita mea. Am început. Ok. Ok, guys. Dați și voi un like, să vă abonați și să scrieți în comentarii cum vă cheamă și câte level aveți și câți bani aveți și câte diamante aveți. Salută YouTube, băi! Ok, astăzi o să ne jucăm și puțin de agar. Urâtul. Asta-i fosta mea. E urâtă. Și ce faci? Ce facem astăzi pentru YouTube? Să nu băgați muzica de afară înseamnă, pentru că ascultă sora mea muzică. Salut! Ai, 14 ani, salută sora noastră. Că plânge agur. Cred că mă place și agur. Ce? Da, sper. Nu știi, ha? Ce să facem? Să scrieți în comentarii ce să facem la vaccin. O să lăsăm Aolo Gucci. Ok, să lăsați în comentarii ce să facem în vaccin, guys. Ce să facem? O să facem orice. Ok, ne jucăm 6 minute vaccin. Hai 8 minute vaccin și 8 minute agar. Hai să ne plimbăm. Am și eu căsuța, guys. Da, și să mai spuneți și în comentarii câte căsuțe aveți. Eu am 14 case, 252 de bani, 8 peti. Am dat pe free. Băi, lasă things. Bă, dar pe ce vreau eu să? Da, bă, lăsăm. Nipi. Put down low, tongue tied, what we people change, people switch up. It's okay, you can save me ever again. People change, people switch up. It's okay, you can save me 'cause I feel my love.
Abia m-am trezit. Hey guys, acum mă duc la o casă de-a mea să duc arată. Background-ul la profil așa cu icon to wear, fără să cumpărați casa aia de 8000 de bănuți. O să vă arăt în episodul următor cu un bug, pardon. Și hai la o casă de mea. Nu intrați! Trying to get demons up out of me. Turn to a beast, eat your arteries. Deceasing opponents so properly. Unleashing the dark side, what got the we come to take this shit over. Vote on the gas, hit a motor. Switching my thoughts on bipolar. I stare in the eyes of a Aveți 5 secunde să dați like. 5, 4, 3, 2, 1, like. Sper că l-ați apăsat, guys. Uitați, guys, așa arată căsuța asta. Aici e la parter. Am și jacuțul că eu l-am pus. Uitați dacă nu mă credeți. Vedeți? Eu l-am pus. Ok, ați văzut? Aici am un bini, băi, nu e cine știe ce, doar toaletă și-am dus. Aici e camera copiilor. Uitați puțin. Asta e. Da. Asta e camera copiilor. Asta e camera mea. Și al unichii. Ce? Da. Bun, guys, mai ținem 30 de secunde. În 30 de secunde sper că ați apăsat butonul și de like și sper că v-ați abonat. Yes. Okay, guys, let's go again. I don't fit in, I'm a stranger. Believer, I can take out all the evil. Empowerment to all my people. Haide, gatule, haide. Hai puțin. Da. Închidere totală. Fac videoclip deșteaptă. Bă, de ce mi s-a oprit muzica? Să-i râs, guys. Hell.
Ok, guys, nu mai am chef să pun muzică. Mi-am pus și o skin de România. Dacă nu credeți, am o grămadă de skin-uri. Dar nu vreau eu să pun skin-uri. Stai puțin că vi le arăt dacă nu mă credeți. Ok, guys, uitați, guys, că am ce skin-uri. Uitați. Am level 52, aproape am trecut level 53, am uitat că sunt prost. Uitați, guys, hai că mă pun pe devil. Uitați, guys, aici am skin-uri gratis și normale. Ok. Ok, guys, gata. Hai, las să mă... Cine e ăla? Este ăla. O să-mi instalez și Minecraft să jucăm. Ok, guys. What the fuck? Cât de noob să fiu? Ok, guys, nu mă mânca, please. Alege eu, no hit, no hit, alege eu, no hit, please, no hit. Yes, no hit. Mă, baby, nu pot să cred, bă, că m-a mâncat timuleț. Îi dăm start potion. O nouă aventură Pokémon te așteaptă. Descoperă regiunea Galar pentru a întâlni noi Pokémon. Explorează vaste regiuni noi. Ok, guys, ok. Tu glumești cu mine, joc? Tu glumești cu mine? Bang! Ți-am luat... ce noob! Pleacă, bă, nobule! Ce noob ești, bă, nobule! Mamă, ce lag e! Hai, da, ai tupeu? Ai tupeu, mă? Ai tupeu, mă? Mamă, ce lag, mă! Bă, ce naiba-i cu lagul ăsta, bă? Ok, guys. Ok, nu-i problemă de război, că vine tata cu noi. Hai, lasă-mă pe ce? Îl mănânc pe trac. Să spartă asta de level 100, bă. Nu m-am mâncat, please! Bă, mai am și lag, dar nu înțeleg de ce. Credeam că nu m-am prins, frate, credeam că nu m-am prins. Bă, am motul de lag. Cred că o să filmez videoclipuri pe telefonul lui mama. Fraiere, nu mai prins.
Elena joacă Stand-Off 2. Elenuța joacă Stand-Off 2. O să mă uit și pe live-ul ei. Elena, faci video sau live? Nimic. Mie mi pare că joci. Bun, guys, cam aduc acest episod. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut să dați un like și să vă abonați. Vă rog din suflet să facem maxim 10 abonați. Ca să... Stați puțin. Ca să facem și noi un live forța acolo. Ok. Ce e asta? Stai puțin că mai sunt și live-ul. Ok, gata. Va, guys.